Una anumită presiune ce e de la Slatina este atent aici, George Rusu, și trimit în afara terenului. Este normal, v-am spus, Slatina propune o garnitură cu foarte mulți jucători experimentați, condiții financiare evident superioare față de cele de la Arinoasa, iar Slatina are gânduri clare de promovare într-o serie unde SCM Pitești, spre exemplu, echipa lui Rică Neagă a început mai opintit. Practic, afumați și câmpul lui Mușcel ar mai ține trena în acest moment în lupta promovării cu Slatina. Poate Sporting Turnu Măgurele. Foarte multe din echipele care sunt astăzi în Seria 3 au făcut parte și sezonul trecut din această serie câștigată fără probleme de Chindia Târgoviște. Chindia Târgoviște promovată la nivelul ligii a doua cu rezultate bunicele. În special la meciurile din deplasare. Ștefan trimite înalt, resping de acolo jucătorii de la Slatina. Pe contraatac e greu să dea lovitura vizitatorii. Prea am văzut echipa din Arinoasa surprinsă pe acest gen de faze. V-am spus, Remus Gâlmencea preferă o organizare defensivă bună, să nu primească un gol, după care poate va ieși ceva la nivel ofensiv. Roșciugă a încercat acolo să intervină cu o preluare bună. Rodus Nicolae este suplinit de Alin Ștefan. Destul de gălăgioși spectatorii de la Alinoasa, pe mulți i-am descoperit și la meciurile Chindiei, sunt cam aceiași oameni de fotbal sau iubitori de fotbal, prezenți cam la toate evenimentele sportive, în special cele fotbalistice din Târgoviște și din împrejurii. Păcat de dispariția de la Liga 3 a echipei FCM Târgoviște, odată cu problemele de sănătate și financiare ale lui Gheorghe Zotic. FCM Târgoviște nu mai are decât o grupă de juniorii A, renunțăm până și la grupele juniorilor C și D pregătite de Alexandru Filip. S-a cam ales praful de clubul de la Șutânga, finanțat de Gheorghe Zotic. Cu mulți ani petrecuți în Liga a doua FCM Târgoviște, asta e viața. Până la urmă e o structură privată, iar finanțatorul nu mai are disponibilități financiare și resurse pentru a menține o echipă la nivelul Ligii a treia. Trăim vremuri grele, complicate, iar ele s-au resimțit, iată, și în mediul de afaceri. A încercat Rogoveanu o pasă spre Bobby Verde și nu mai are nici Bobby Verde și e sprintul de odinioară, vedeți, se mișcă mai greu, dar oricum își face treaba. Același Rogoveanu este anticipat de Vlăduț Nicolae, pune mult suflet și Vlăduț Nicolae încearcă să demonstreze că merită un loc de titular. E greu să ia totuși fața lui Gabi Coman și totuși l-a folosit astăzi din primul minut de Remus Gâlmencea. O lovitură liberă pentru cei de la Slatina.
Se anunță destul de periculoasă. Și totuși Santu Bârbo este, în opinia mea, foarte, foarte greu de bătut de la o asemenea distanță. Vedeți aici cu o intervenție bună la execuția lui Angelina. Prea liber acolo numărul 9 de la Slatina. Iată-l pe Sandu Bârboiu respingând încă o dată. Prea liber a fost acolo un jucător de la Slatina. Bârboiu a scos în fața lui Angelina, apoi în fața lui Rogoveanu, dar Adrian Popa a fost nemarcat în partea dreaptă a atacului vizitatorilor. Foarte bună intervenția lui Sandu Bârboiu, iată că nu l-am lăudat degeaba. Respinge aici și Sorin Pahonțu un mic asediu la poarta gazdelor. Scapă cu bine jucătorii echipați astăzi în albă și din aceste momente. 27 de minute trecute din partida de la Alinoasa, continuă să rămână 0-0 între Fotbal Club Alinoasa și Inter Olt Slatina, dar trebuie să recunoaștem că ocaziile au fost cu toate la poarta lui Bârboiu. FC Alinoasa nu a avut până acum nicio șansă la poarta portughezului Nuno Claro, în schimb Sandu Bârboiu a avut treabă. În prima jumătate de ora acestei partide, cu câteva intervenții bune, portarul de la Comișani. Vladuț Nicolae anticipează, Ștefan Kovalski ridică smeul, înalță smeul. Pahonțu. Iată din nou pe cei de la Slatina încercând să penetreze apărarea de la Alinoasa. V-am spus, Alinoasa e o echipă care greu primește gol. Foarte greu, o poziție de offside aici, surprins Daniel Rogoveanu. Practic, prin asta a câștigat Alinoasa campionatul la Liga 4 și chiar barajul de promovare printr-o bună organizare defensivă și de joc. Chiar dacă Flacăra Moren pornea ca mare favorit, având chiar un avans de 4 puncte la finalul turului față echipei din Alinoasa, Alinoasa Mercinur a câștigat absolut toate meciurile din returul campionatului trecut, apoi și pe cele din baraj. Flacăra Moren este ultima echipă care a reușit să câștige aici la Alinoasa în returul campionatului 2013-2014. Practic, iată, de un an și jumătate nu a mai pierdut FC Alinoasa pe teren propriu. Este și asta un record. Vladuț Nicolae trebuie să fie atent și reușește într-un final să îndepărteze pericolul. Faultat George Rusu și vedem un cartonaș galben și în dreptul echipei vizitatoare. Gabriel Precup este cel avertizat. Așteptăm o fază importantă și la poarta Gabriel Precup, jucătorul cu numărul 25. Alin Ștefan de obicei execută aceste lovituri libere de la distanță, respinge Kovalski.
mai ajunge Rogoveanu la această minge. A trecut o jumătate de oră din această partidă, iar FC Aninoasa continuă să reziste în fața liderului Inter Old Slatina. Trebuie să recunoaștem că și un rezultat de egalitate poate fi considerat unul pozitiv, ținând cont de valoarea și de numele adversarului. Ștefan spre Călinescu, agață acolo numărul 33, Florin Ștefan. Avem doi de Ștefan în această partidă, câte unul în fiecare echipă, Alin la Aninoasa, Florin la Slatina. Parcă ceva mai curajoasă echipa din Aninoasa în ultimele minute. Trebuie să fie puțin mai tupeistă, pentru că nu m-a impresionat Interul Slatina. Iată-l pe Nicu Moțu, ce ocazie! Ce ocazie avem aici pentru FC Aninoasa. Nicu Moțu aproape de a deschide scorul pe o centrare a lui Alin Călinescu. O lovitură de cap la colțul scurt, era butonul clar. Ocazie importantă pentru Aninoasa și pentru Nicu Moțoi, golgetorul echipei în barajul de promovare. Din păcate, golgetorul campionatului Ligii a 4-a de anul trecut, Ionuț Maican, nu mai arată aceeași poftă de gol și la Liga a 3-a. Nici nu a prins lotul în această după-amiază, după evoluția mai puțin reușită cu CSE Ștefănești, fiind înlocuit la pauză cu George Rusu. Să rup de obosit. Azi te m-am băgat la zona 3. Oțoi se bagă în aceste clinciuri, nu obține nimic din această fază. Nu este ușor nici pentru el. Oțu are și serviciu. Azi noapte a fost la schimbul 3, a venit acasă, a dormit câteva ore și acum a venit să joace contra lui Nuno Claro, Ciprian Dinu sau Bobby Verdeș. Jucător cu multe prezențe în Liga 1. Portarul, v-am spus, chiar cu 6 meciuri jucate în Champions League pentru CFR Cluj. Există o diferență evidentă ca nume, ca buget, ca pretenții între Interul Slatina și FC Aninoasa. Tocmai de aceea trebuie apreciați acești băieți de la Aninoasa că rezistă în acest meci fără să primească gol. Dimpotrivă, puteau deschide scorul puțin mai devreme la ocazia uriașă a lui Nicu Moțoi. Se poate obține un rezultat bun din această partidă, de ce nu? Am spus și mă repet, Slatina este o echipă robustă, dar nu impresionantă. Trimite lung de acolo Robert Gherghe către nimeni. Din nou o perioadă mai liniștită a acestei partide. Gazonul nu se prezintă în cele mai bune condiții, dar oricum și-a mai revenit față de perioada verii.
A suferit serios în acel interval suprafața de joc de la Ninoasa, dar ușor, ușor se regenerează și se poate juca fotbal în condiții decente. Iată, e foarte insistenți, foarte bătuioși jucătorii de la Ninoasa, pregătiți bine din punct de vedere moral pentru această partidă, de vreme ce, iată, nu au lăsat impresia că se tem și se plocunesc în fața mult mai titraților adversarii. La Slatina v-am spus, foarte mulți jucători cu experiență trecuți inclusiv prin prima ligă. La Ninoasa mai puțini au reușit să facă pasul, foarte puțin au reușit să facă pasul către primele două eșaloane ale fotbalului românesc. Până la urmă, mulți din acei jucători evoluau anul trecut, sezonul trecut la județ contra unor echipe precum Orziceanca, Mătăsaru, Produlești sau Gurașuții. Ușor riscantă această tactică aleasă de Remus Gâlmencea de a amenaja șase dintre jucătorii care s-au obținut victoria în urmă cu 3 zile contra celor de la Ștefănești. Dar iată că până acum i-a ieșit atent aici Sandu Bărboiu. Iată că până acum i-a ieșit mutările lui Remus Gâlmencea și au arătat bine. Jucătorii introduși, fie că vorbim de Vlăduț Nicolae, Alin Călinescu, Nicu Moțoi, Rusu sau de jucătorii under 19. Roșciugă sau Gămănescu. Asta înseamnă că Ninoasa are rezerve numerice și un lot destul de numeros și de consistent. Are soluțiile muzicalmecea și e bine, pentru că avem un campionat totuși lung. Trebuie spus că din Liga 3 doar prima clasată promovează și nu prea mai retrogradează nimeni. Poate doar ultima clasată, dar și acolo cea mai slab poziționată echipă de pe locul 14 din cele 5 serii, adică este foarte greu să mai retrogradeze cineva din seria 3, iar acest lucru nu îl văd ca pe unul bun, numai existând emoții, concurență în zona inferioară a clasamentului, atunci și interesul scade. Ușor, ușor ne apropiem de finalul primei părți aici la Ninoasa, în derbiul etapei dintre Fotbal Club Ninoasa și Interul Slatina. Rămâne rezultatul de la început 0-0. Precup Adrian Popa, Adi Popa centrează, respinge acolo Dragoș Cernea și se consideră corner. Un capitol la care vizitatorii conduc detașat. 4-1. La aceste faze fixe trebuie să fie atenți băieții de la Ninoasa și sunt, reușesc să respingă pentru moment. Foarte atent Dragoș Cernea în fața lui Gabi Precup. Într-o formă bună, într-o bună dispoziție de joc, Dragoș Cernea, practic cel mai important transfer al verii la Ninoasa, adus de la Chindia Târgoviște. Nicu Moțoi
CERN ne-a trimite spre Alin Călinescu, Kowalski, Florin Ștefan și este tușă pentru FC Aninoasa. Când am intrat în ultimele 5 minute ale primei reprize, Călinescu spre Nicu Moțoi respinge Kowalski. Vlăduț Nicolae a intrat acolo ceva mai bărbătește. La Marian Angelina. Una peste alta, nu e deloc un joc greu, a fost câteva faze de poartă. Suntem totuși la nivelul ligii a treia. Două echipe bune. Interos Latina și FC Aninoasa. Am spus, în opinia mea și a multor specialiști, Interos Latina este principala favorită din seria C3 la promovarea în Liga a doua, în vreme ce FC Aninoasa este la prima participare într-un eșalon național, reușind o promovare istorică în Liga a patra, o putea face mai devreme cu un an, dar a pierdut atunci barajul de la Sfântul Gheorghe cu Astra Doi Ciorani, a fost 2-1 pentru prahoveni. Acum barajul se joacă în sistem tur-retur, avantajând echipele mai bune. Și până la urmă e mai corect așa, ca meciurile de baraj să se joace în dublă manșă. Ați văzut cât interes manifestă. E o bucurie a fotbalului, de ce nu? Adi Popa încearcă să-i trimite central lui Bobby Verde și dar este atent Sandu Borboiu. Respinge Ciprian Dinu. Lăduț Nicolae. Iată aici o roșciugă, gol! Este gol anulat, din păcate. Poziție de offside, indică asistentul numărul 1, Adrian Iepure. E greu de spus, poate pe relor să ne dumirim, dar oricum o roșciugă reușise să deschidă scorul ușu deviat, fără replică, nu clar, o păcat. A spus, trebuie revăzut. Protestează evident banca tehnică a celor de la Aninoasa, foarte nervos antrenorul secund Răzvan Toboșaru, dar și Remus Gâlmencea. O fază interesantă, Zură și Roșciugă din zona centrală a trimis simplu în stânga lui Nuno Claro. Păcat, păcat că acest gol a fost anulat, am spus trebuie revăzut pe relor. Dacă într-adevăr mingea a atins un jucător de la Aninoasa în drumul ei spre poarta, altfel nu înțeleg pentru ce ar fi putut arbitrul arăta offside. Una peste alta, Aninoasa parcă a avut ocaziile mai mari în această primă repriză și Slatin a ratat, într-adevăr, ocaziile mai mari au aparținut gazdelor, dovadă că se poate obține ceva din această partidă. Roșciugă, Cernea, intervine Mincă, Adi Popa, faultat clar de Sorin Paholțu, care primește, în opinia mea, meritat
acest avertisment. Minutul 44 aici la Ninoasa, 0-0 între echipa locală și Interul Slatina în derbiul etapei la Liga a 3-a, Seria a 3-a. Evident că Precup va executa și această lovitură liberă. Până la urmă e corect acest rezultat de egalitate și ar fi bine să mențină până la pauză, probabil ultima fază a acestei prime reprize. Urcă jucătorii înalți ai celor de la Slatina pentru această acțiune de atac. Gabi Precup trimite spre Bobby Verde și dar greu se desprinde în săritură Bobby Verde și mai mult decât atât se pare că a și faultat în atac. Bobby Verde își trăiește din experiență, este un jucător cu un simț al porții, dar altfel se vede că a trecut și peste Elani. Și la Chirdea Târgoviște era un fotbalist al contrastelor, mulți l-au apreciat, alții l-au contestat. Nu aleargă el foarte mult, dar de obicei se lipește de goluri. Ștefan spre Pahonțu au fost ultimele secvențe ale acestei prime reprize.